în legea numărul 448 pe 2006 privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap, în capitolul 1, articolul 5, aliniat 19, indemnizație lunară, prestația socială lunară reprezentând sume de bani acordate persoanelor cu handicap de natură să faciliteze egalizarea de șanse, asigurarea unei vieți autonome și favorizarea incluziunilor sociale. Potrivit legii numărul 76 pe 2002, indicatorul social de referință reprezintă unitatea exprimată în lei la nivelul căreia se raportează prestațiile bănești suportate din bugetul asigurărilor pentru șomaj și cuprind 9 tipuri de alocații. 1. Venitul minim de inserție, se instituie prin unificarea actualului venit minim garantat, a alocației pentru susținerea familiei și a ajutorului pentru încălzirea locuinței. 2. Alocația de stat pentru copii. 3. Alocația de plasament. 4. Indemnizații, stimulente și ajutoare creștere copil. 5. Indemnizații persoane cu nevoi speciale, persoane cu dizabilități. 6. Indemnizația lunară de hrană HIV-SIDA. 7. Ajutor pentru persoane refugiate. 8. Ajutorul de urgență și va cuprinde inclusiv ajutoarele financiare și cele pentru tratamente în străinătate. 9. Facilități, respectiv contribuțiile de asigurări de sănătate, beneficiarii de VMG și de indemnizație pentru creșterea copilului, transport persoane cu dizabilități, subvenționare dobânzi credite pentru persoane cu dizabilități. Din acest buget ISR, indicatorul social de referință, care are o valoare de 500 lei, se acordă persoanelor cu dizabilități, în funcție de gradul de handicap. Legea numărul 448 pe 2006 privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap. Articolul 58, aliniat 4. Adultul cu handicap beneficiază, în condițiile prezentei legi, de următoarele prestații sociale. Litera I, 70% din indicatorul social de referință, prevăzut de legea numărul 76 pe 2002 privind sistemul asigurărilor pentru șomaj și stimularea ocupării forței de muncă, cu modificările și completările ulterioare, pentru adultul cu handicap grav. Litera I, 53% din indicatorul social de referință, prevăzut de legea numărul 76 pe 2002, cu modificările și completările ulterioare, pentru adultul cu handicap accentuat. Litera I, 12% din indicatorul social de referință, prevăzut de legea numărul 76 pe 2002, cu modificările și completările ulterioare, pentru adultul cu handicap mediu. Guvernul trebuia să îl actualizeze anual în funcție de creșterile prețurilor. În ciuda creșterii prețurilor, valoarea indicatorul social de referință a rămas la nivelul de 500 lei, cum a fost stabilit în 2008, cu peste 12 ani în urmă. Guvernul României asigură persoanelor cu dizabilități, conform legii numărul 448 pe 2006, indemnizație lunară, prestația socială lunară reprezentând sume de bani acordate persoanelor cu handicap, de natură să faciliteze egalizarea de șanse, asigurarea unei vieți autonome și favorizarea incluziunilor sociale și un trai decent. Întrebăm Guvernul României cum se poate susține o persoană cu dizabilități, cu suma de 350 lei respectiv 265 lei și 60 lei, în vederea asigurării unei vieți autonome, cum îi facilitează egalizarea de șanse, cum îi favorizează incluziunea socială. Camera Deputaților a adoptat un proiect de lege prin care coșul minim lunar, pentru un trai decent, va fi principalul element de fundamentare a salariului minim pe economie. În noua lege, nu spune în mod direct obligativitatea guvernului de a mări salariul minim pe economie. Legea este făcută să fie interpretabilă și lăsată la cheremul parlamentarilor dacă o vor mări sau nu. Valoarea
Coșul minim de consum lunar, pentru un trai decent, este strâns legată de valoarea indicatorului social de referință. Coșul minim de consum pe lună are o valoare de 2684 lei pentru o persoană. În prezent, din estimările Institutul Național de Statistică, se arată că o persoană adultă singură are nevoie de un coș minim de consum în valoare de 2684 lei pe lună. Persoanele cu dizabilități sunt împărțite în 3 categorii, care au următoarele venituri. Venitul unei persoane cu dizabilități este compusă din indemnizația de handicap și bugetul complementar, care are o valoare de 150 lei gradul grav, 110 lei gradul accentuat, 350 lei persoana cu handicap, grad grav, cu sau fără însoțitor, grad de handicap, accentuat are un venit de 265 lei și cei cu handicap grad mediu, au un venit de 60 lei. Mai există o categorie de persoane cu dizabilități care au reușit să iasă la pensie de invaliditate. Nu toate persoanele cu dizabilități au această pensie de invaliditate.